Beneficiarii măștilor din programul guvernamental stabilit prin ordonanța de urgență a Guvernului numărul 78/2020 sunt persoanele din familiile care primesc ajutor social acordat în baza legii numărul 416/2001 privind venitul minim garantat cu modificările și completările ulterioare. Persoanele din familiile beneficiare de alocație pentru susținerea familiei acordat în baza legii numărul 277/2010 privind alocația pentru susținerea familiei republicată cu modificările și completările ulterioare, pensionarii sistemului public de pensie ale căror drepturi sunt de până la 704 lei inclusiv, reprezentând nivelul indemnizației sociale pentru pensionari prevăzute de ordonanța de urgență a Guvernului numărul 6/2009 privind instituirea pensiei sociale minime garantate, aprobată prin legea numărul 196/2009 cu modificările ulterioare, persoanele încadrate în grad de handicap care realizează venituri exclusiv din prestațiile sociale prevăzute de articolele 42 și 58 din legea numărul 448/2006 privind protecția și promovarea drepturilor persoanelor cu handicap, republicată cu modificările și completările ulterioare. Termenul inițial de distribuire conform ordonanței de urgență a fost de 3 zile, începând de luni 31 august, iar din lista inițială de peste 4.000 de beneficiari la nivelul municipiului, doar 875 de persoane ridicaseră măștile de protecție până la finele zilei de miercuri, 2 septembrie.